chipsuri. Bun, 3 miliarde. Bun. Ia-o-l, mă, frate. Antonio, cumperi scoici. Bă, nu știu câte. 30. Mai încolo, cam mă enervez cu kilometrii la mașina închiriată. Hai să mă duc și până tu la... kilometri, că și eu fac stand. Mă duc până la asta să schimb pești. Cred că sunt la Mă ia. 4 tura de hartă. Bonus. Na, uite-te și tu și nu mi s-a luat checkpoint-ul. Ia, Andruțățe. Scuze, băieți, scuze. Da, ai făcut treabă să mă rămână. Păi instant, frățiorul meu, ce treabă am făcut? Repetă, te rog, ce treabă am făcut la stand? Dă și mie un tuning. Ce idioți, exact unde am eu cercul la stand, Vince, ei stau să facă business și am sărit și nu sunt în mașini. Și am și zis scuze, băieți, scuze. Și unul zice nimic, zice, da, ai făcut treabă. Păi ce treabă să fac, mă, frățiorul meu, dacă aici e stand, ești nebun? Eu când fac un trade, mă asigur că nu sunt pe șosea, pentru că dacă mă omoară, n-am cum să mă duc să zic la ăla, bă, de ce m-ai omorât? Că eu am stat ca pula. Da. Nu știu cu aia, degeaba tu încerci să nu fii toxic și așa, că te fac playerii cu aia, că sunt retarzi. Da. Da, uite-te, acum... Iară mă, tu. Dar pe Bă, mine de ce frățiorul mai meu, e urmă? stand, mă, mâncați-și gura. Păi da, mă, dar mă vezi de aici, pula mea, stai și tu o leacă cu standul tău. Păi n-am de ce să stau, dă-te mai încolo să faci standul. Păi vorbește frumos. Dar m-am luat de tine. Păi nu vorbi cu pula mea și din alea cu mine, că nu ne permitem, în primul rând. Și în A, al doilea tu rând, era, dacă eu am pleacă, standul du-te aici, prin borș. eu fac standul Prin când borș. vreau eu, Da, nu mă, când vrei tu. Du-te, fă Cum tu standul, faci te- trade acum că vrei tu. Sau fă trade-ul mai Du-te, încolo, să du-te, termin eu du-te, faci. standul. Du-te, fă standul și plimbă urs. Dacă o arzi cu tupeu, o arzi și eu cu tupeu, ce crezi? Da, mă, bine, dă-te în pula mea odată, hai marș. Vorbește frumos. Să faci Nu vreau, animație, dă-te ia, în fă pula mea, ai animație. față să-ți vorbesc frumos, meriți să-ți vorbesc frumos. Nu, stai să... Cine Da, pula mea, zic. și tu? Da, ți-am zis să vorbești Trei, frumos că doi, eu nu te-am jignit. și- Du-te, plimbă-te. IQ 0. Accept. Și pantofi are bursuc.